Ok? Spider-Man, Spider-Man, does whatever a spider can. Spins a web any size, catches thieves just like flies. Look out! Hei! Salutare tuturor! Sunt Marian, alias Pepino, de România. Am venit la acest concurs pentru că îmi place formatul acestei emisiuni și totodată vreau să surprind fanii în mod plăcut. Nu că neapărat că îmi place, dar am zis că mă prinde bine. Culoarea, mă prinde bine albastru, cu roșu, mă prinde chiar foarte bine și cu Adidas și mi-a plăcut personajul și zic că cu ocazia prin personajul ăsta poate reușesc să impresionez publicul de acasă. Salutare! Geasu! Salut, De când îmi doresc să te văd, Doamne Spider-Man. ajută! Ai venit cu ce? Cu Am venit, Gânza sau cu am venit Bunii personaj. Să distrez lumea, să-i surprind în mod plăcut. Că doar unul e Pepino de România, se știe. Pepino? Pepino de România și acum sunt Pepino de România. Lumea de acasă o să zică că ce ca la Emor, la Emor e lampa mea de lansare, adică și în actorie și să merg cât mai multe în dans, concerte și Delia și cu Carla, adică Carla Zdrin, că am văzut că au multe featuring-uri, piese super ok. Poate să deschis să mă ajute să merg la evenimente, să mă fac cunoscut. Dar tu unde intri în scenă normal sau pe sus, pe... Improvizăm să fie cât bine și să fie show. Pregătiți-vă că nu știți ce vă așteaptă. La Umor urmează Pepino de România. Fiți aproape. Doamnelor și domnilor, să-l primim cu aplauze pe Pepino de România! Dar sunt absolut convins că în funcție de cât de prost este un număr la preselecție, aveți asta de costume în care ăla intră și iese de acolo cum vreți voi.